Moșule, bine ai venit! Te-am așteptat un an întreg. Haide mai repede, moșule, că nu mai am răbdare. Zi-mi ce mi-ai adus, a? Special pentru voi am vaccin anti-anticovid care repare efectele vaccinului anticovid. La moș le redă mirosul, gustul și potența, la babe le redă fertilitatea, la femei le redă fecioria, le face ca la 14 ani. Moșule, vreau 20 de bucati. 20, Raluca, dar ce să faci cu 20? Păi, dar cum să am de rezervă să fiu fecioară de 20 de ori de acum încolo? Ah, moșule, că te iubesc, că pentru asta faci. Moșule, iartă-mă, ce ai în acel tub? În tubul ăsta este cremă pentru mărirea salariului. Îți dai cu ea pe salariu și îți crește cu 8 până la 10 centimetri. Nu știu ce să spun, eu nu cred în lucrurile astea. De ce ți-ai dat cu cremă pe salariu? Pe cum? Ca să crească! Nu ai văzut reclamele de pe net? E plin! Vrei să fii taur? Vrei să faci să urle? Vrei să crească salariu o noapte întreagă? Da-te cu crema asta! Fantastica! Fantastica! Și mă pune unde era eu de prune. Și femeile sunt bune și bărbații duși în lume. Ia-mă, Doamne, și mă pune. Hai, ia-mă, Doamne, și mă lasă unde e gâsca mai grasă. Și femeia mai frumoasă și bărbatul dus de acasă. Ia-mă, Doamne, și mă lasă unde e gâsca mai grasă. Și femeia mai frumoasă, ia-mă, Doamne, și mă lasă. Și mă duce unde e vino mai dulce. Și femeia iubăreață cum te prinde, te răsfață până în zori de dimineață. Și femeia iubăreață cum te prinde, te răsfață până în zori de dimineață. De acolo mă trag și eu, hey! Ca șarpele de dulce. Mai fac belele. Știu că stau dureri de cap, dar nu am ce să mă fac, fiindcă mândrele mă plac, băi. Băi, știu că stau dureri de cap, dar nu am ce să mă fac, fiindcă mândrele mă plac, băi. De acolo mă trag și eu, hey! Ca șarpele de dudău, măi, ca broască la heleșteu, hey! De acolo mă trag și eu, măi. Haida, haida! De acolo mă trag și eu, hey! Ca șarpele de dudău. Hai la țuica de carbit să te vindești de COVID! Hai, ai vaccin? Nu ai vaccin? Ia și bea un chil de vin! Să rămână și Crăciun fericit! Aș dori să beau ceva, că am gâtul uscat. Mie să nu fi făcut așa un COVID! Băi, ia zi, înainte de orice, ești vaccinat? Ha! La greu, bag 20 de doze pe zi ca popa. Dar acum, da, nu râdeți, dar acum a rămas fără bani.
Ce-mi dai pe televizorul ăsta? Băi, lasă-mă cu televizorul ăla mie să-mi spui dacă ai certificat verde, că vreau să fiu în litera legii. Ăsta e bun? Ia, dă să vedem aici. Ia, tăi așa să vedem. Opa! Ia uite-mă ce zice aici, zice că e pentru o femeie. Ia zi, te cheamă Emilia? Da! E, na, da, înseamnă că e foarte bun, domne, gata. Bagă-l acolo în buzunar să nu-l pierzi. Ia zi, cu ce te servezi, cu ce te ajut? Orice. Vreau să beau de fericire. Ceva de fericire vrei? Da. A, nimeni greșit, bă, pentru fericire nu am nimic. Dar uite, aici îți dau o țuică a anti-covid care scoate toți dracii din tine. Vaccin natural, nenică. Așa, mic? Tu mai la mișto, mă? Haide, domne. Gata. Mm. Să vede pe tine că te-ai vindecat de tot. Alo, dar ce bună e! M-a dezinfectat ficatul pe loc. Fii îl simt așa, în genunchi. Te rog eu, dă-mi 2 kg de Pfizer din ăsta. Alo, alo, ia mâna, dai, dă mâna, bă, tu nu m-ai întrebat de prețul, de nimic, ce-ți dau pe gratis, așa nu ți-e rușine obrazului? Tăi, nu mă uit, bă, la prețul, că mă uit degeaba. Își dau televizorul ăsta, că oricum îl țin degeaba acasă. Băi, du-te, mâinile, de aici cu televizorul ăsta, că m-ai săpăcit un drac la rabla pentru electrocasnice. Hai, plimbă ursul de aici, că îmi consumi oxigenul. Să poate așa ceva? Să trăiți cu respect. Îmi cer scuze că vă deranjez. Ia uite-i pe ăștia, mâncate. Băi, tu ce mai vrei, mâncați-aș gura ta, mă? Nu mai dau nimic de pomană, Valea, luați-vă de mână și duceți-vă de aici. Eu am o idee senzațională. Fii atent ce-ți propun. Tu îmi dai 10 lei și eu te cinstesc, domnule. Te cinstesc! Nici nu mă gândesc. Bă, dar șmecher ești, mă. Adică vrei să, să fac cinste pe banii mei, cum ar veni, eh? Ia uite, bă, să întâlni hoțul cu prostule? Bă, grijă, bă! Pe banii mei, nu pe banii tăi! Hai, bine, hai, luați din partea mea de aici. Luați așa una mică, că e Crăciunul și mă simt darnic așa, da? Luați și pentru voi vaccinuri naturale, tăticu. Hai, ia! Să trăiți sănătate! Hai, dați-o peste cap! Așa, 2-2-2-2-2-2-2-2-2-2! Opa, tăticu, ia uite, v-a amuțit, este... L-a luat piuitul de tot, băi, eu vă spun, voi ați băut acum apă de gură sfințită la mănăstirea Sfinții Părinți Astra și Zeneca. De la fumați! Eu mă duc să mă întind un pic la bradul de Crăciun, că mă... poate prind vreo Crăciunică. Așa trebuie după vaccin, stați un sfert de oră, să vedem cum... răspunde organismul. Virgile! Virgile, vrei să dai televizorul? Păi mi-ai dat aragazul și frigiderul, acum și televizorul. De lângă ce? Du-te, mă, nenorocit. Mi l-ai spart? Nu. Bă, ăsta e de la pomana lui Bunica, e și păcat să-l dai. Bă, de mult voiam să-l dau, mă. Că numai emisiuni proaste se dă la el, mă. Știrile sunt de... filmele sunt de... are decât emisiuni cu mâncare și nici o emisiune cu băutură. Băi, dă-l în soarele, bă, și așa. Băi, dă-l în soarele, bă, și că nu e bun de nimic. Păi aș vrea și eu să văd niște emisiuni frumoase, mă. Românii beau cu talent. Văd ca României. Bravo, ești mangă. Roata, hai norocului. Nimic. Deci, îl dau. Pleacă acasă, hai. Auzi? Hai mai bine să-l păstrăm și mergem acasă și ne uităm la seriale și în pauzele de publicitate. Facem și noi sex ca toți oamenii. Că televizorul ăsta e singura mea plăcere în viață. Da? Cred. Să știi că eu divorțez dacă îmi dai televizorul. Șefule, am o propunere de să-ți moară ursul. Îmi dai mai tale un kil de rachiu de la Sfinții Părinții Astra și Zeneca și în loc de televizor ți-o las pe tuta asta, mă, și mă simt și eu bine, da, mă, în seara de Crăciun, că m-a săturat de gura ei. Uite sticla, ia toată sticla, auzi, da, să nu te mai prind pe aici, că pun ursul pe tine, hai, dă-i drumul, dă-i drumul. Să rămână și Crăciun fericit la amândoi. Așa, v-am pupat.
Ei bine, domniță, ce să fac eu cu tine în seara asta magică după ce te-a părăsit bărbată tu? Orice, numai să ai televizor. Platformă-ul. Ia zi-mă. Tu vezi ce noroc ai cu mine ca bărbat, așa, că nu-ți bețiv. Ia uite ce se întâmplă în altă familie. M-ai umplut de noroc, mă nebunule. Auzi, smartphone? If you were bețiv, nu mă mai măritam cu tine, bă. Ce cine dracu te lua, mă? Calul lui Tactu? Ce ai, mă, de țipe așa, sare carnea de pe osul ăsta, ești nebun, tată? Vezi că ăsta face mișto de mine. Bă, smartphone, ia dă-mă cheile de la meleu, că mâine te plimb în Londra cu autobuzul ca toți fraierii, băi. Bravo, tată. Băi, tată, te rog eu din suflet, nu-mi faci așa ceva, nu vreau să râdă de mine toți românii și toți indienii. Te rog eu, nu mai discrimina la tine în familie. De ce mă discriminezi? Atunci nu mai fă mișto de fata mea, că nu de-aia s-a căsătorit cu tine. Vrei să te trimit înapoi în țăndărei ca să fur capace de canal? Nu vreau. Iartă-mă, tată. Gata, că a venit și surpriza de Crăciun. Ia uite, ia. Ce v-am făcut eu aici specialmente, da? Deci, avem frumos copii de caracatiță, păpai de cartofi prăjiți, murăturile românești, belea, ce să mai... Hai, bre, iar caracatiță. Ce-ai ia liniște, moca, a venit Prodanca la Moș Crăciun. Asta e gagica pentru care mi-aș da foc la mașină. Bă, da, chiar nu te rușire, astule. Păi vrei să-l iau pe online să-ți dau cu el în cap de astule? Nu, da, bre, că-l face offline. Moșule, te pup. Mua, mua, arăți bestial. Pisi, pupă și tu mâna. Pisi! Pupă mâna la moșu, hai! Curaj, că nu te mușcă, e prietenul meu, frățiorul meu! Hai, stai la loc! La loc! Joacă-te-și tu cu mingiuța aia și uite-te frumos la camere și zâmbește! Să vadă fraierii că nu sufăr după reghe! Dragii moșului, da frumoși mai sunteți! Și ce-a întinerit reghe, să nu-l de ochi! Moșule, ești chior? Eu nu cunosc niciun reghe. Păi nu te uiți la păpușa asta? El este Rolando. Ultima mea descoperire. Păpușă de păpușă, șmecher de șmecher, barosan de barosan, mânca la mama, pe el s-ar mănânce de superstar de pupii. Ajunge. Auzi, ia zi, copile, unde joci? Că vrea și moșul să te vadă. Că ăștia de astăzi sunt slab, rău de tot. Joacă mai bine renii mei chiar și cu Sania în spate. Serios? Da. Păi eu, deci, ce să... Actualmente joc pe unde vreau. În curtea școlii, la bunica în grădină, între blocuri. Pisic, răspund eu. Actualmente, Rolando nu are un contract undeva, dar eu sunt în negocieri foarte avansate cu 2-3 cluburi foarte, foarte tari și cunoscute din Dubai, Afganistan, Siria. Auzi, moșule, de aici e foarte, foarte, foarte cald, nu? Deci aș vrea așa, nu știu, o piscină să mă răcoresc un pic și să fac niște selfie-uri. Păi e târ de Crăciun, fetițo. Aici n-avem piscină. Ce ai zis? Mi-ai zis fetiță? Deci, moșule, dacă mai zici vreodată fetiță, uite, îmi explodează creierii capului. Îți trag o carată? De câți manele fără orchestră, ești nebun? Sărăcie, tu ai râs de mine? Nu. Ba da. Nu. Ai vociferat mai adineaur cu vocea, te-am auzit. Tu ai îndrăznit cumva să râzi de mine? Rupte-mi cuierea, când te-am luat din fața blocului de la Măta. Dolofane ce ești. Și te-am coafat și te-am încălțat și te-am îmbrăcat și te-am deflorat. Gata, gata, dragii moșului. Hai mai bine să-mi spuneți ce vreți să vă dea moșul anul ăsta. Rolando, mi-ai trimis scrisoare? Da. Moșule, eu am scris-o. La calculator. Și ți-am scris că vreau un contract de impresariere cu domnul Gigi Becali. E visul meu. E visul meu.
E destul de... O, Gigi, bă, calul dobitocule ce ești! Tâmpitule, stai jos! Moșule, nici nu-l bag în seamă pe dobitocul ăsta. Ai văzut că eu nu ți-am trimis scrisoare, ți-am trimis niște poze. Le-ai primit? Așa e. Când le-am primit, mi s-au înmuiat genunchii. Îmi bătea inima ca la soldat când vede reviste cu femei goale. M-ai rupt. Demă, moșule, păi nu face vântul cu pomul ce face Ana cu omul. Așa este, Ana. Da. Ia mâna de pe mine, tăntălăule. Auzi, moșule, facem și noi niște selfie-uri? Faci. Ia, fă-mă niște selfie-uri. Ai grijă cum ții telefonul ăsta, că e 10.000 de euro și te sparg. Hai, ridică-te și fă selfie. Să vadă sărăcia de reghe că mi-am tras moș. E bună de tot gagica asta și are și bani. Dar de ce o divorțat? Știi ceva? Do you know, Galaxio? Nu știu, bă, nu știu, că nu o cunosc eu personal pe Prodanca asta, mă, astrule. Dar așa-i la ăla fotbaliști ăștia, you know. Că ăștia nu ține la familie așa cum ținem noi, mă. Ăștia niște halere, mă. Păi uite tu la copii ăștia, nu știu. Uite la smartphone și la platformă. Păi vădată, vădată în mintea lui smartphone s-o înșele pe platforma niciodată. Niciodată, că dacă îl prind, îl trimit în România, iau cetățenia de englez și îl pun să strângă fier vechi cu calul pe înțăndărei. Hai, auzi, smartphone? Am auzit, tata, am auzit. Dar eu iubesc pe platforma ca pe ochii din cap. Ia, ridică-te platformă. Ia cântă tu. Cap. Să află toată lumea exact cât te iubesc că pe tine ca pe ochii din cap, bagă. Maxim! Ziua în care tu m-ai sărutat, mi-ai dat toată viața peste cap. Buzele tale duși ca mirea, ochii tăi îmi iau puterea, gura ta îmi fie orice mi-ai făcut să mă omori. Au, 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 au. Acapela Sixtină.